2020 a fost un an în care mi-am schimbat perspectiva în mai multe privințe și mi-am întregit sistemul de înțelegere a lumii. Cred că m-au influențat în acest proces de transformare și câteva din cărțile pe care le-am citit, așa că aș vrea să vi le prezint pe scurt, în speranța că vor trezi și în alții un impact pozitiv. Cartea lui Ian McGilchrist, The Master and His Emissary, Maestrul și emisarul său, este monumentală. Și, în umela mea părere, cred că poate fi una din cărțile care vor modela secolul 21. Conștiința stă la baza existenței noastre în lume, iar cartea explorează cum cele două emisfere ale creierului uman generează două moduri radical diferite de a fi în lume. Diferențele nu sunt atât de mult în ce fac emisferele, ci în cum fac, iar aceste diferențe ne-au modelat civilizația în moduri încă puțin înțelese. Emisfera dreaptă, maestrul, vede întregul, imaginea de ansamblu și percepe realitatea în mod direct, o experimentează, este prezentă. Pe de altă parte, emisfera stângă vede detalii fără legătură între ele, din care încearcă apoi să recreeze întregul. Vede realitatea indirect, doar prin ce îi comunică emisfera dreaptă și doar prin reprezentare abstractizată. Însă emisfera stângă a dominat cultura în care trăim de mai bine de 500 de ani. Criza în care am ajuns acum e un semnal foarte puternic că trebuie din nou să învățăm să ne lăsăm conduși de maestru și nu să fim mânați de orgoliul orb al emisarului său. Limbajul creației, al lui Mathieu Pajot, este cartea care m-a influențat probabil cel mai mult în sfera spirituală în 2020. Reînțelegerea valorii simbolului, a modului prin care poți lega din nou lucrurile așa încât să aibă sens. O înțelegere mai adâncă a modului și scopului pentru care Biblia a fost scrisă, dar și a felului cum principiile spirituale sunt perene, actuale ieri, acum și mâine, m-a adus la o reconfigurare aproape completă a felului în care mă raportam la spiritual în viața mea. Totul se leagă din nou. Pajot face o trecere prin cartea Genezei și nu numai, explorând într-un stil care stârnește intuiția, modul în care tiparele fundamentale ale realității se regăsesc în Biblie. Cartea lui Matthew și canalul de YouTube al fratelui său Jonathan, The Symbolic World, sunt izvoare puternice pentru împrospătarea înțelegerii religiei, dar și a lumii. Patrick Deneen aduce în cartea lui Why Liberalism Failed, de ce a eșuat liberalismul, argumente foarte convingătoare pentru eșecul moral al liberalismului. Mai mult decât o fac alte cărți care se concentrează pe aspecte structurale sau de implementare, cartea lui Deneen merge la spiritul liberalismului și descoperă că este dependent de o viziune antropologică total neadecvată. Ca și celelalte mari ideologii din perioada modernă, nazismul și comunismul, ideologia liberală e un pat al lui Procust, care încearcă să înghesuie realitatea și natura umană într-o definiție greșită și refuză să se schimbe atunci când realitatea e diferită. În schimb, pedalează tot mai intens pe aceleași soluții, agravând problema și lărgind de fapt prăpastia dintre sistem și oameni. Ar trebui să analizăm prezentul la fel de riguros cum o facem și cu trecutul, și cartea lui Deneen cred că poate ajuta în această direcție. Criza lumii moderne e probabil cea mai cunoscută carte a lui René Guénon și poate fi resimțită ca un șoc în multe privințe. Guénon trimite toată artileria împotriva bolilor modernității și scoate la iveală o perspectivă neiertătoare, dar coerentă asupra ceea ce ne-a făcut modernitatea să pierdem. Pentru că ne-am născut în contextul lumii moderne, e poate uneori dificil să mai vedem aceste probleme. Suntem pești în ocean și nu vedem apa. Iar Guénon arată că dintr-o altă perspectivă lucrurile stau rău de tot. Individualismul, haosul social, materialismul, industrializarea, lipsa de viziune și sens sunt tot atâtea molime care ne bântuie și ne distrug treptat. E dur să știi că ești în criză, dar e mult mai rău să fii în criză și să nu știi. Cartea de mici dimensiuni a lui Hans Urs von Balthasar, Cuvânt și taină la Origen, m-a provocat foarte mult. Valoarea tainei, a căutării sensului dincolo de suprafață, a depășirii criticii literare pentru a ajunge la spirit, sunt puțin apreciate astăzi și le-am simțit personal lipsa. Cartea nu e ușor de parcurs, trebuie studiată, te face să cazi pe gânduri și cu siguranță îți va transforma ideile despre ce înseamnă o scriere spirituală.
În The Benedict Option, Rod Dreher prezintă încercarea unei soluții foarte practice la criza lumii actuale. Centre benedictine de păstrare și dezvoltare a valorilor tradiționale, a obiceiurilor și ritualurilor care se pierd în lumea de azi, a unor nuclee care să poată fi semințele unei renașteri spirituale religioase. Furtuna e tot mai puternică, așa că am avea nevoie de locuri de adăpost. Poate soluția nu e ideală și poate fi criticată, însă e un pas, unul bun, în a merge mai departe. Acestea au fost cărțile care m-au influențat în mod semnificativ în 2020 și sper că v-au stârnit interesul. M-aș bucura să-mi spuneți în comentarii ce cărți v-au ajutat și pe voi în perioada asta. Voi încerca să fac de acum încolo și astfel de clipuri mai scurte pe focul de tabără, pe lângă discuțiile pe care le vom continua. Sper să aveți un an bun și să regăsiți unitatea și sensul în viața voastră. Ne vedem curând la focul de tabără.